Avem așa, ABCD este un pătrat. Triunghiul AEB, AEB, este dreptunghic isoscel cu unghiul E egal cu 90 de grade. AE va fi egal cu EB și va fi egal, deci, cu 4 radical din 2. F simetricul lui C față de D, deci F simetricul lui C față de D, asta înseamnă că FD este egal cu KD. Sau altfel spus că D este mijlocul lui FK. Trebuie să arătăm că punctele E, A și F sunt coliniare, adică ele se află pe o aceeași dreaptă. Ok? Haideți să vedem cum demonstrăm acest lucru. În principiu, atunci când ni se cere să arătăm că punctele E, A și F sunt coliniare, trebuie să demonstrăm că unghiul acesta este un unghi de 180 de grade. Păi nimic mai simplu. Triunghiul EAB, deci triunghiul EAB, este un triunghi dreptunghic isoscel. Cât este unghiul unui triunghi dreptunghic isoscel? 45 de grade. Și atunci rezultă unghiul ascuțit. Da? Rezultă că unghiul EAB este egal cu 45 de grade. Deci acest unghiuleț este un unghi de 45 de grade. De altfel și acesta e tot 45 de grade, dar ne interesează mai puțin. Apoi, triunghiul FDA este tot un triunghi dreptunghic isoscel. De ce? Păi pentru că FD egal cu DK, F fiind simetricul lui C față de D, rezultă că FD egal cu DK. Deci, FD egal cu DK și în plus de asta, unghiulețul acesta, ADK, e un unghi de 90 de grade ca fiind unghiul pătratului. Deci înseamnă că și acesta este tot un unghi de 90 de grade. Ok, deci triunghi dreptunghic isoscel rezultă că unghiul DFA, da? Deci DFA este egal cu unghiul DAF și este egal tot cu 45 de grade. Deci unghiurile ascuțite ale unui triunghi dreptunghic isoscel sunt de 45 de grade. Păi problema este gata, pentru că unghiul FAE, deci unghiul FAE este egal cu unghiul FAD plus unghiul DAB plus unghiul BAE. Da? Deci unghiulețul acesta este FAD plus DAB plus BAE. Adică va fi 45 de grade plus 90 de grade plus 45 de grade. 45 cu 45, 90. Cu 90 este 180 de grade. Rezultă că punctele F, A și E sunt coliniare. Cum vi s-a părut? Simplu, nu? Haideți să vedeți și punctul B, cum se rezolvă. Deci, pentru punctul B, trebuie să arătăm că P este mijlocul lui D. M-am gândit, vă spun sincer, am rezolvat-o înainte, deci nu e chiar la prima vedere. Eu am rezolvat-o în felul următor. Am dus din D o perpendiculară DM, da? Pe FE. Deci spunem așa, ducem DM perpendicular pe FE. Ok? Haideți să vedem ce se întâmplă în triunghiul EMD. Deci triunghiul meu de studiu va fi acest triunghi EMD. Deci triunghiul EMD. Păi, în primul și în primul rând spunem așa, triunghiul AMD, deci triunghiul AMD este congruent cu triunghiul EAB. De ce sunt congruente? Păi, pentru că sunt triunghiuri dreptunghice
Nu? În sensul că unghiul DMA egal cu AEB egal cu 90 de grade, DMA egal cu AEB egal cu 90 de grade, unghiul DAM, deci unghiul DAM este congruent cu unghiul BAE și este egal cu 45 de grade. Ați văzut? Deci unghiul ăsta egal cu unghiul ăsta egal cu 45 de grade și respectiv DA este egal cu AB, acestea fiind laturile pătratului ABCD. Și atunci rezultă din cazul de congruență ipotenuză-unghi, știți, este cazul de congruență la triunghiurile dreptunghice, rezultă de aici că AM este egal cu AE. Altfel spus că A este mijlocul lui ME. Aproape am rezolvat problema. Pentru că unghiul PAE, da? Deci unghiul PAE, este egal cu PAB plus BAE. Egal cu. Păi ăsta este 45 de grade, pentru că e unghiul făcut de o diagonală în pătratului cu latura pătratului. 45 de grade plus 45 de grade, pentru că știu că acesta e 45, adică va fi egal cu 90 de grade. Adică înseamnă că PA e perpendiculară pe ME. Deci dacă unghiul acesta este 90 de grade, înseamnă că PA e perpendiculară pe ME. Deci rezultă că PA perpendicular pe ME. Ați înțeles? Păi da, dar DM e perpendiculară pe ME din construcție. Nu? Deci DM am construit-o perpendiculară pe FE, deci și pe ME. Și atunci înseamnă că PA este paralel cu DM. Ați înțeles? Deci PA e paralel cu DM. Dar A am demonstrat că e mijlocul lui ME. Deci A, mijlocul lui ME. Păi și atunci înseamnă că ce? Înseamnă că PA e linie mijlocie. Deci PA este linie mijlocie în triunghiul EMD. Adică rezultă că P e mijlocul lui DE. Ați înțeles? Deci P mijlocul lui DE, adică exact ceea ce trebuia să demonstrăm. După cum vedeți, nu ne-am folosit absolut deloc de faptul că AE este 4 radical din 2. Motiv pentru care vă sugerez vouă să rezolvați următoarea problemă. Dacă AE este 4 radical din 2, da? Atunci, haideți să zicem aici, problemă propusă. Deci, propunere nu e indecentă. Dacă AE egal cu 4 radical din 2, atunci aria lui ABCD egal cu cât? O problemă, un subiect mai mult de subiectul 1 decât de subiectul 3, dar am zis să ne folosim de faptul că A e egal cu 4 radical din 2. Da? Adică să nu fie chiar de prisos această informație. Ok, sper că ați înțeles. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Ne vedem data viitoare. La revedere!